Dacia, singura provincie transdanubiană a Imperiului Roman, a cunoscut fenomenul urbanizării de tip roman. Putem afirma cu toată certitudinea, spune cercetătorul Jean Radu Ardevan, că în Dacia au existat cel puțin 11 așezări de statut municipal superior și că ele pot fi plasate pe hartă, iar numele lor uzual din antichitate este cunoscut. În cele ce urmează sunt prezentate 8 din cele 11 orașe din Dacia romană. Vă mulțumim că sunteți pe canalul nostru. Apăsând clopoțelul, ne confirmați că merită să continuăm. Vă mulțumim! Romula, cunoscută sub numele de Romula Reșca, era o așezare romană importantă situată pe malul drept al Oltului inferior, în apropierea actualei localități Dobrosloveni, județul Olt. Romula a fost fondată în secolul al II-lea după Hristos și a devenit rapid un centru administrativ și economic important în provincia Dacia inferior. Orașul a fost ridicat la rangul de municipiu sub împăratul Hadrian. Pe cuprinsul așezării antice au fost semnalate numeroase unități militare, cele mai multe au staționat însă doar foarte scurt timp. Aceasta a contribuit la dezvoltarea economică a orașului. Romul avea o infrastructură bine dezvoltată, incluzând drumuri, pavate, apeducte și băi publice. Orașul era împrejmuit cu ziduri defensive, iar în interior se găseau clădiri administrative, temple și locuințe. Datorită poziției sale strategice, Romula a avut și un rol militar important. Aici erau staționate unități militare care protejau granițele Imperiului și asigurau securitatea a regiunii. Situl arheologic Romula Reșca este unul dintre cele mai importante din sudul României și a fost propus pentru lista Patrimoniului Cultural Mondial UNESCO. Drobeta, cunoscută și sub numele de Drobeta Turnul Severin, e considerată prima așezare romană din Dacia. Numele oficial al orașului a fost Municipiul Publium Aelium Hadrianum Drobetense. Structuri al unei locuiri urbane au fost surprinse pe o suprafață mare, circa 51 de hectare, după o formă poligonală. Apariția și dezvoltarea au fost strâns legate de prezența castrului roman și de construcția podului lui Traian. Castrul de la Drobeta a fost construit pentru a găzdui trupele romane și a proteja granițele Imperiului. Aceasta a jucat un rol crucial în apărarea și administrarea regiunii. Construit între anii 103 și 105 de către arhitectul Apolodor din Damasc, podul lui Traian a fost o realizare inginerească remarcabilă. Aceasta a facilitat traversarea Dunării și a permis mișcarea rapidă a trupelor și a mărfurilor între Dacia și restul Imperiului Roman. Drobeta a evoluat rapid într-un important centru urban și comercial datorită poziției sale strategice pe malul Dunării. Orașul a fost ridicat la rangul de municipiu sub împăratul Hadrian și a continuat să se dezvolte sub împărații următori. Orașul dispunea de o infrastructură avansată, incluzând drumuri, pavate, apeducte, băi publice și clădiri administrative. Viața cotidiană era influențată de cultura romană, cu forumuri, teatre și temple dedicate zeilor romani. Dierna era situată la confluența râului Cerna cu Dunărea, în apropierea actualului oraș Orșova. Această poziție strategică a facilitat dezvoltarea unui port important care a contribuit la prosperitatea economică a așezării. Așezarea a început ca un castru roman, adăpostind unități militare precum Legiunea 5-a Macedonica. Fortul avea un port militar și un port civil, extins de-a lungul malurilor Dunării. Dierna a evoluat dintr-un vicus, adică sat, în jurul castrului, într-un municipiu sub împăratul Septimius Severus. Orașul a prosperat datorită colectării taxelor vamale și a taxelor de traversare a Dunării. Dierna era un nod important pe rețeaua de drumuri romane, conectându-se cu alte așezări importante din Dacia, cum ar fi Tibiscum și Samisegetuza. Aceste drumuri erau esențiale pentru mișcarea trupelor și a mărfurilor.
După retragerea romanilor din Dacia în anul 271, Vierna a continuat să funcționeze pentru o perioadă, dar în cele din urmă a fost abandonată. Astăzi, ruinele orașului roman se află sub apele Dunării, după ridicarea nivelului apei în urma construcției barajului Porțile de Fier. Tibiscum, situat în nord-estul Banatului, pe malul râului Timiș, a fost o așezare importantă în perioada romană. El a fost inițial o așezare dacică menționată de Ptolemeu. După cucerirea romană a devenit un fort și ulterior un municipiu roman. Așezarea era situată la intersecția unor drumuri imperiale importante care legau capitala Ulpia, Traiana Sarmisegetusa, de Vierna și de Rata. Această poziție strategică a facilitat dezvoltarea economică și militară a orașului. Tibiscum a găzduit mai multe unități militare. Fortul a fost inițial construit din pământ și lemn, dar ulterior a fost reconstruit din piatră sub împăratul Adrian. Orașul a evoluat dintr-un vicus, adică sat, în jurul castrului, într-un municipiu sub împăratul Septimius Severus. Așezarea civilă a inclus clădiri importante și ateliere, iar ruinele acestora sunt vizibile și astăzi. Ulpia Traiana Sarmisegetusa este cel mai bine cunoscut oraș al Daciei. A constituit de timpuriu obiectiv de interes pentru istorici și cărturari. Nimic nu indică vreo locuire autohtonă pe acest amplasament înainte de cucerire. Așezată la est de Porțile de Fier ale Transilvaniei, la intrarea în țara Hațegului, noua colonie exprimă bine intențiile statului roman. Așezarea a apărut prin colonizare ca o colonie din vremea lui Traian, îndată după cucerire. Inscripția de fondare menționează numele guvernatorului Decimus Terentius Scaurianus, care era considerat primul guvernator al Daciei. O prezență militară în zonă este sigură. Alte descoperiri arată că orașul a avut de la început numele complet de Colonia Ulpia Traiana Augusta Dacica Sarmisegetusa. Apulum, situat la întâlnirea râului Ampoi cu Mureșul, este cel mai mare sit arheologic din Dacia romană, unul dintre cele mai întinse din întreg Imperiul Roman. Amplasamentul castrului este cunoscut și se află în partea de sus a orașului, pe platoul Cetate. Acesta a funcționat neîntrerupt pe toată durata stăpânirii romane în Dacia. În apropierea castrului se aflau canabele, așezări civile care se dezvoltau în jurul fortificațiilor romane. Acestea includeau locuințe, ateliere și alte facilități necesare pentru viața de zi cu zi a soldaților și a familiilor lor. Apulum era compus din două orașe romane distincte. Apulum 1 era situat pe malul Mureșului în cartierul Partoș, iar Apulum 2 se întindea pe 30 de hectare la sud de Castru. Între cele două orașe se afla un spațiu amplu ocupat de necropole, marcând limitele probabil ale zonelor locuite. Apulum a fost și sediul pretoriului guvernatorului celor trei dacii, subliniind importanța sa administrativă și politică în cadrul provinciei. Apulum a fost un important centru economic, administrativ, politic și militar al Daciei romane. Aici se întâlneau drumuri imperiale importante și funcționa un port comercial activ pe Mureș. Ampelum s-a dezvoltat pe o lungime de aproximativ 3 km de lungul văii Ampoiului. Așezarea a lăsat vestigii monumentale și a fost în atenția cărturarilor încă din secolul al XVIII-lea. Din păcate, după anul 1985, orașul antic a fost aproape integral distrus de extinderea combinatului de metale neferoase. Este certă prezența militară de durată la Ampelum. Existența unei garnizoane a atras populația civilă, ducând la crearea unei aglomerații. Acesta a contribuit la dezvoltarea economică și socială a așezării. Data exactă a întemeierii nu e cunoscută, dar se presupune că a fost fondat în jurul anului 200-201 după Hristos, în timpul domniei lui Septimius Severus.
În apropierea orașului se aflau numeroase așezări ale coloniștilor minieri veniți din Dalmația. Acești coloniști iliri, experți în minerit, s-au instalat pe teritoriul districtului minier și au fost subordonați administrației acesteia. Zona era caracterizată de așezări dispersate, tipice locuirii montane. În nord-vestul Daciei, rețeaua de fortificații romane era foarte densă. Porolisum a fost un punct strategic important, protejând principalul loc de trecere prin Carpați. Garnizoara de la Porolisum a inclus unități militare diverse, fapt ce explică prezența populației din Palmira, în Dacia, datorată relațiilor strânse ale împăratului Hadrian cu Palmira și a trimiterii unui corp de elită din Palmira în Dacia în timpul războiului de la frontierele Daciei din anii 117-118. Sub împăratul Septimius Severus, Porolisum a primit statut de municipiu, permițând conducătorilor și negustorilor săi să lucreze în mod independent. Situl arheologic Porolisum este unul dintre cele mai mari și mai bine păstrate din România. Se găsește pe Măgura Pomăt, în județul Sălaș, și include numeroase situri arheologice importante. Într-un alt videoclip vom continua să vă prezentăm și alte așezări din Dacia romană.